Și tot mi-a zis, haide mai aștept o țigare, să vezi, ai energie, e bine, te simți bine. Prima dată n-am vrut să accept. Și până la urmă am zis, bă, dar ce să fie, nu să mă conducă pe mine o țigară, că nu e, ea mai, are mai ambiție ca mine să facă ce vrea cu mine. Am luat o țigare, am fumat-o Cu ce era? cu heroină. Am simțit așa o plăcere, nu știu cum să vă explic. Ca asta poți să simți mai pe pielea când o folosești. Am văzut că mă simt bine și chiar am o energie așa și nu obosesc la început. Energie totală. Și uite așa am început o țigară dimineața când veneam la muncă. Mă ținea energie până la 12. La 12 iar încă una. Am ajuns la injecție deoarece nu prea mai simțeam așa cum trebuia. Nici mai făceau efectul Se mai nimeni. făcea efectul, da, și colegii îmi spuneau, băi, acum trebuie să-ți faci siringă, că nu mai simți, trebuie să pui multă. Doza era zilnică? Zilnică, da, zilnică. Îmi făceam ca să devin un om normal. De să pot să merg pe drum, să pot să stau cu un om de vorbă. Că atâta timp când nu aveam doza, nu aveam chef de nimic, nici de vorbă, de absolut nimic, nimic, nimic. Am început să fur, da. Spărgeam un magazin pentru țigări. Și cu banii mergeam de unde cumpăram și îmi luam doza care trebuia să o iau neapărat, că nu mai eram omul care trebuia să fiu. Nu mai puteam să merg, transpiram, chiar nu mai puteam să mai vorbesc. Mă întindeam pe jos de dureri. Mă dureau toți mușchii, la picioare, la mâini, spatele. Când am ajuns în închisoare, nu mai aveam nicio treabă. Dacă nu ajungeam aici, nu puteam să mă las de ele. Nu găseam absolut nicio idee, chiar nu găseam absolut nicio idee cum să fac să mă las.